Vă salut tot din Răcădău, îmi place zona, pe aici locuiesc în ultima vreme. Vreau să discutăm o chestiune foarte importantă și anume atunci când doi oameni sunt împreună, sunt foarte orbiți de aspectul fizic. Am ajuns la concluzia asta gândindu-mă așa pe drum, cam ce fel de model de femeie îmi place mie. Și dincolo de planul fizic, la care evident fiecare om are o anumită preferință pentru sexul opus, de formă fizică, se pune problema de suflet. Asta e părerea mea. Pentru că degeaba găsești un corp frumos, așa cum îți place ție, o femeie găsește la un bărbat așa ceva, sau un bărbat la o femeie, fiecare găsesc câte un corp frumos, dacă nu este și sufletul frumos. Pentru că de multe ori nu ne dăm seama, dar ceea ce căutăm la nivel inconștient este modelul nostru interior. Noi avem un suflet uman care e de același sex cu corpul fizic. Și mai avem un suflet divin care este de sex opus. Și este întruchiparea aia la bărbat a femeii perfecte și la femeie a bărbatului perfect. Pentru acel om, nu pentru toată lumea. Nu mă refer la modelul perfect, universal. Și atunci noi căutăm inconștient, fără să ne dăm seama, acel model. Normal că nu poți trece de planul fizic, da? Indiferent cât de, să zicem, cât de bun este sufletul cuiva, dacă are cu 70 de ani mai mult ca tine, nu merge, sau dacă are cu 30 de ani mai puțin ca tine, nu merge. Uneori mai merge, am înțeles că un președinte francez e mai mic decât cel mai mic fiu adoptiv al lui. Da, deci asta e concluzia. Ideea este să ne uităm la suflet și apoi la corpul fizic. Evident trebuie să fie o combinație din toate, da? Și din energie, și din sexualitate, și din iubire, și din spirit, și din conștiință. V-am salutat încă o dată din Răcădău seara. Salut!